Dragi telespectatori, bine v-am regăsit la o nouă ediție a Reporterului pentru Sănătate, o ediție specială în cadrul căreia învățăm împreună cum în perioada imediat următoare, adică perioada sezonului rece și a virozelor și răcelilor de toamnă, să ne adresăm după ajutor medical specializat la diferite nivele dacă suntem pacienți non-COVID. Specialiștii care ne consiliază astăzi sunt Haritina Orlic, șef secție medicină de familie la Asociația Medicală Teritorială Centrum. De la ea vom afla care sunt regulile de vizitare a medicului de familie și de solicitare a ajutorului medical primar în policlinicile de sector sau centrele de sănătate din localități. Despre regulile de solicitare a ajutorului medical de urgență ne va vorbi Viorica Petkova, medic în echipa specializată reanimare și terapie intensivă. Ea ne va explica exact când este cazul să chemăm ambulanța. În cea de-a treia parte a ediției vom afla care sunt regulile de internare în spitalele din țară. La acest subiect ne va vorbi doctorul Alexandru Ferdohleb, vicedirector medical la Spitalul Clinic Republican. Dar să le luăm pe rând. Frica de necunoscut și vulnerabilitatea în fața unui virus agresiv cum este SARS-CoV-2 i-a făcut pe mulți pacienți moldoveni să renunțe la ajutorul medical specializat, chiar dacă aveau mare nevoie de el. Pandemia COVID-19 nu a anulat însă maladiile cronice, bolile acute sau situațiile de urgență care necesită intervenție medicală. Chiar dacă este firesc să vă faceți griji în această perioadă, puteți merge totuși la medic în siguranță. Noi nu trebuie să ne temem, noi trebuie să ne adresăm lucrătorului medical, dar respectând toate regulile de protecție personală și programarea. Infecția cu COVID ne-a impus niște reguli așa, de viață mai dure, dar sunt patologii cronice, sunt stări cronice, sunt stări de sănătate care necesită consultul medicului de familie, necesită investigații instrumentale și de laborator. Diferite controle profilactice, vaccinări nu se exclud, fiindcă ele trebuie efectuate. În această situație, toate echipele medicale au aderat și au implementat măsuri excepționale pentru a asigura protecția și siguranța pacienților, dar și a personalului medical implicat în consultarea și tratamentul populației. Dragi telespectatori, atunci când veniți într-o instituție medicală după ajutor specializat, fiți atenți și nu ignorați marcajele și indicatoarele pe care medicii au avut grijă să le placeze pe poluri, astfel încât aflarea dumneavoastră în această instituție să fie sigură și să vă deplasați în siguranță pe poluri. Noi ne conducem de Ordinul Ministerului Sănătății cu privire la unele măsuri suplimentare pentru asigurarea accesului populației la asistența medicală în perioada dată. În primul rând, adresarea la medicul de familie ne străduim să o facem întotdeauna în mod programat. Programare foarte importantă ca intervalul pentru consult și plus timpul necesar pentru aerisirea încăpierii și dezinfecția la obiectele care necesită dezinfectare. Programarea s-a introdus și chiar și la colectarea sângelui, așa că pacientul vine în ora care i s-a indicat, i s-a colectat sângele și a plecat. Nu se întâlnește cu posibil pacienți bolnavi. Medicul de familie, prin intermediul telefonului, ne facem o programare la medicul de familie, așa ca medicul de familie, când vă consultă, de acum are informația că dumneavoastră nu aveți semne catarale, nu aveți febră, nu aveți tuse, n-ați avut contact cu vreun bolnav cu infecția COVID. Și timpul de consult la medicul de familie de asemenea a fost mărit, așa ca înainte și după fiecare pacient să poată fi aerisit încăpierea unde are loc consultul și dezinfecția conform standardelor. Programarea în cazurile când e planic la medicul de familie, dar noi avem și cazuri de urgență, diferite sunt. În afară de viroze sau infecții, posibil infecții cu COVID, care necesită contactul cu medicul de familie în aceeași zi, care nu așteaptă programarea.
Și în aceste cazuri contactăm prin telefon registratura sau asistenta medicală sau medicul de familie. În timpul convorbirii, pacientul va fi întrebat despre toate aceste semne. Febră, semne catarale, tuse, strănut, rinoree, durere în gât, contact posibil cu bolnav de COVID și să ia hotărârea individuală în fiecare caz, în privința tratamentului, în privința investigării sau, la necesitate, în dependență de starea pacientului, poate și chiar spitalizarea, prin adresarea la asistența medicală de urgență prin intermediul telefonului 112. Se va hotărâ în timpul convorbirii cu medicul de familie. Acei pacienți care de acum au pășit pragul instituției medicale și la punctul de triere, care este obligatoriu pentru toți pacienții, măsurarea temperaturii și respectiv aceste întrebări scurte, dar foarte importante, și dacă se determină că pacientul are temperatura corpului ridicată sau semne catarale, în așa caz pacienții dați sunt izolați de ceilalți pacienți. Sunt birouri speciale, așa numite izolatoare, în care cu respectarea la toate regulile care sunt acum impuse, pacientul va fi examinat. Va fi examinat și pe loc se hotărăște. Pacientul necesită spitalizare sau se dau indicațiile cu supraveghere ulterioară la domiciliu. În timpul când pacientul contactează lucrătorul medical pentru a stabili data și locul consultului la domiciliu, noi avem diferiți pacienți. Sunt pacienți cronici, pacienți netransportabili, lăuze noi născuți, o categorie care într-adevăr necesită consultul la domiciliu. După convorbirea cu lucrătorul medical, se exclude o posibilă infecție în cazul dat aceleși întrebări scurte care vi le-am spus, și medicul stabilește data și ora când va veni și va vizita pacientul la domiciliu. Încă un lucru care eu să cred că e foarte important și trebuie de respectat, zilele care le avem pentru copii și gravide, zilele de marți și joi. Și gravidele și copiii în zilele date vin programați. Ei se prezintă pentru controle profilactice, pentru vaccinări, pentru investigații, pentru consultații specialiștilor și prioritate au ei în zilele de marți și joi. De atâta maturii sunt îndemnați în zilele date să nu se prezinte în cadrul instituției medicale. Dacă este o urgență, contactează telefonic medicul de familie, asistenta medicală, registratura. Se va face tot posibilul ca pacientul să fie contactat cât mai repede posibil și telefonic să stabilească care e problema. Adresarea la medicul de familie e importantă, fiindcă în afară de infecția COVID sunt o mulțime de patologii care, dacă nu vor fi la timp depistate, tratate, atunci sănătatea noastră este în pericol. Și noi nu trebuie să ne temem, trebuie să ne prezentăm la medicul de familie cu programare, cu înțelegere prealabilă prin telefon și atunci riscul va fi minim, dar de adresat trebuie. La fel de importantă este și solicitarea asistenței medicale de urgență. Este un drept indiscutabil al pacientului. Nu este cazul să vă fie frică că v-ați putea infecta cu noul coronavirus în ambulanță, ne asigură medicul Viorica Petcova. Nu vă temeți să solicitați asistență medicală urgentă, în stările urgente. Ambulanța vine în echipament de protecție la suspecție de COVID. Dacă nu este COVID, noi totdeauna purtăm aceleși viziere, măști, mănuși, avem dezinfectantele cu noi și ne protejăm atât pe noi, cât și pacienții care îi deservim. Acum toți suntem de COVID și lumea așa spune că noi nu chemăm ambulanță, că să nu ne ducă la COVID. Nu ducem noi la centrul de COVID pe toți, noi ducem la centrul de COVID cu suspecții, când bolnavul a fost în contact cu cineva bolnav de COVID, au rude bolnavi de COVID, este o fibrilitate cu simptomele COVID, adică este fibrilitate cu durere în gât, cu cefalee, cu o slăbiciune persistentă. Fibrilitatea nu se scade la
un pusiu de paracetamol. După protocolul OMS-ului se primește că trebuie să iei, dacă mai, să zicem, la 3 prize de paracetamol nu se scoate fibrilitate, trebuie dat de făcut un test la COVID. Fiindcă în afară de COVID noi avem o mulțime de maladii care ar putea să dea fibrilitate. Și așa e și angină, și așa e și pielonefrită, și aceleași dureri în articulații, artrozele acestea. Adică nu este numai COVID. Ajutorul medical de urgență se solicită în cazuri concrete de înrăutățire bruscă a stării de sănătate, și anume. Sunt dureri acute în abdomen, care sunt mai ales sunt pentru prima oară. Sunt crizele de tensiune pe fundal de tratament ambulator care îl primește, se ridică brusc tensiunea, apărând cu diferite complicații, vertige, cefalee, vome, instabilitate vestibulare. Accesele de cord, sunt mulți bolnavi care au angină pectorală, dar ei știu cum să scoată accesul cu preparate ca nitroglicerina. Și dacă se primește o pastilă de nitroglicerină și accesul nu se scoate, ar fi bine de solicitat salvarea, fiindcă să nu pierdem un ceva mai complicat din partea cordului. De ce ne copiii până la un an, fiindcă ei nu pot să vorbească, ei nu pot să ne spui stările sincopale și inconștiente, convulsiile. Acestea sunt stări urgente. În rest, dacă bolnavul primește tratament, orice întrebare pe tratament se hotărăște cu medicul de familie. Ambulanța nu se solicită pentru a face un tratament care îl doriți în condiții de ambulator. Pentru perfuzii, pentru a face, suntem solicitați câteodată, poate faceți rentgen acasă, poate faceți ultrasonografie acasă. Și fiindcă operatorii noștri 112 nu sunt medici, îi primesc solicitarea. Se primește că noi venim la solicitare pentru o simplă durere de cap, dar la chemările urgente putem să ajungem cu întârziere. Pandemia COVID-19 nu a anulat nici maladiile cronice sau afecțiunile care necesită intervenții chirurgicale. Spitalele din țară funcționează în continuare, dar după un regim special. Cum puteți solicita asistență medicală la acest nivel, ne explică doctorul Alexandru Ferdohleb. Actualmente, Spitalul Republican vine cu un mesaj, în primul rând, pentru toată societatea, că medicina supra-specializată, în baza unui centru terțial, cum este Spitalul Republican, este deschisă pentru orice cetățean. Sigur că pentru aceasta este nevoie de trecut careva reguli. Orice pacient cu patologie cronică, care necesită o intervenție laborioasă, specifică, care se face numai unitățile supra-specializate, cum este Spitalul Republican, va trece în primul rând o evaluare pe locul de trai în privința unui test COVID pentru a aprecia dacă are sau nu o infecție virală. În caz când este un test negativ, bolnavul cu îndreptare de la centrele medicilor de familie are undă verde în secția consultativă a Spitalului Republican, unde vor fi investigați conform tuturor rigorilor pentru patologiile cronice și inclusiv patologiile care necesită o abordare mai specială, supra-specializată în condiții de instituțiile republicane. Odată internat, bolnavul va fi evaluat pe parcurs. Va fi într-un sector izolat unde sunt toate normele sanitaro-epidemiologice pentru a evita un contact întâmplător cu persoane infectate. Spitalul acționează pe două sectoare, sectorul COVID, care este izolat, arhitectural, tehnic și epidemiologic, de cel non-COVID, sunt căi de triere speciale de acces a pacienților. Pacienții nu se întâlnesc la nicio etapă, nici la diagnostic, nici la etapa de tratament. Etapele de diagnostic pentru sectorul non-COVID se face tradițional în secțiile care au fost întotdeauna. Ele sunt separate de etapele de diagnostic a pacientului COVID. Pacientul cronic care ne merește deja în instituție, în sectorul non-COVID, tradițional are acces atât la investigații sofisticate cum sunt tomografiile, cum sunt investigațiile endoscopice sau angiografice. Actualmente, zilnic în Spitalul Republican, sunt efectuate peste 40 de operații,
sunt dispuse 200 de paturi de profil chirurgical pentru bolnavul non-COVID și, evident, 160 de paturi de profil terapeutic. Și regulile sunt mai stricte, cum am trăit până la epoca COVID. Orice pacient care e spitalizat nu poate fi accesat de rude, nemijlocit în interiorul spitalului. Este regimul sanitar-epidemiologic, asigurat de personal și în contextul acesta se face convorbirile atât telefonice, prin metodele noi, precum sunt Viber-ul, deci rudele au acces la informații, nu sunt lipsite, este o conlucrare atât dintre personal cât și pacienți, deci, dar nu este contactul fizic, cum era cândva, nu sunt plimbările pe culoarele spitalului, lucrurile acestea sunt limitate. Din cerințele sanitaro-epidemiologice, în baza protocolului național care este implementat în asigurarea unui tratament calitativ atât a pacientului COVID, cât și pentru pacientul non-COVID. Infecția COVID este o infecție care nimeni n-a așteptat-o, desigur că ea a făcut acțiuni foarte și foarte mari la nivel global, dar noi ne învățăm să trăim cu această infecție, să ne protejăm de ea în primul rând și grație tuturor informațiilor care sunt în mass media, deci centrul medicilor de familie, spitalilor raionale, noi vom putea depăși acest factor și însuși faptul că actualmente marea majoritate a instituțiilor medicale funcționează în regim normal și permit spitalizările programate atât pentru intervenții cât și în urgențe, garantând o securitate epidemiologică, eu cred că orice cetățean a țării, în mare majoritate, va beneficia de o asistență medicală calitativă actualmente și pe viitor. Dragi telespectatori, aici punem punct ediția de astăzi a Reporterului pentru Sănătate. În maxim câteva săptămâni va începe un nou sezon al virozelor și răcelilor și posibil în această perioadă de pandemie să apară unele confuzii în legătură cu ce maladie de fapt suferiți. Eu vă îndemn să vă adresați după ajutor medical, chiar dacă vă este teamă ca nu cumva să luați noul coronavirus sau ca nu cumva medicul să vă suspecteze că sunteți purtător de COVID-19. Aveți grijă de sănătatea dumneavoastră în orice condiții și în orice împrejurări. Până la o nouă întâlnire, eu vă doresc să fiți sănătoși. La revedere!